În cadrul interviului, diplomatul a declarat că Rusia este unul dintre cei mai importanți parteneri comerciali ai Republicii Moldova. Potrivit lui Vasnițov, exportul fără taxe vamale a produselor agricole din țara noastră pe piața rusească reprezintă un sprijin pentru fermieri, iar 20% din remitențele care ajung în țara noastră vin de la concetățenii care muncesc în Rusia. În ultimii ani se atestă și o îmbunătățire a relațiilor de afaceri dintre cele două state. Printre proiectele promițătoare se numără lansarea unei linii de producere a materialelor de construcție și extinderea capacității casei de comerț Bashkir Moldova. Investiții majore în economia moldovenească reprezintă deschiderea în Republica Moldova a agrohub-ului, o structură bilaterală care facilitează desfășurarea procedurii de comerț exterior. Vasnețov a anunțat că Moldova și Federația Rusă se află în plin proces de pregătire pentru semnarea unui acord interguvernamental privind securitatea socială, recunoașterea reciprocă a diplomelor de studii și implementarea documentelor interguvernamentale în domeniul sănătății și culturii. Diplomatul a declarat că Ambasada Federației Ruse în Republica Moldova va continua să depună toate eforturile pentru dezvoltarea relațiilor bilaterale.